În anul 2022 am hotărât să apelăm la fonduri pentru că am investit foarte mulți bani din fonduri proprii în clinică și am zis să cerem ajutor prin fonduri nerambursabile. Cu CEPU am intrat în colaborare prin niște prieteni care mi-au recomandat firma pentru că au făcut niște proiecte împreună cu ei. Noi am realizat un proiect startup pentru care eram eligibili și care era în zona noastră, în zona urbană. Am ales firma CEPU pentru că un prieten bun mi l-a recomandat și au zis că au avut o colaborare foarte bună cu ei. Cu firma CEPU am avut o colaborare foarte bună, pot să zic că a fost o colaborare perfectă. Colegii au fost foarte amabili, mi-au ajutat, au răspuns prompt la întrebări, deci sunt foarte mulțumit. Aș recomanda firma CEPU pentru cei care vor să facă proiecte și să acceseze fonduri nerambursabile.